Bună ziua, dragi, și băgă să mă aferea cu profund la unii repede. Tema pentru acasă. Clasa a cincea. O fim, Darius, iată, e o zi mare. Ștefania este drăguță cu tine și vrea să ție. Pentru prima oară. Pentru prima oară, da. Așa. A. 3 minus. Dar ce ghesiți eu, știți? Calculați. Calculați? Da. În primul ghesit sau al doilea? Cât e? Al 14. 14, așa, 14. La pagina care? O minus. 97. Cât? 20? Nu, 97. Calculați. A. 3 minus 2 supra 5. 3 minus 2 supra 5. Egal. Mai întâi scoate fiecare. Îl înmulțim pe 3 cu 5. Dar de ce să spui? Ca să-l facem fracție. Păi zicem 3 pe 1. Hai să înțelegem așa. 3 supra 1 minus 2 pe 5. Și suntem tare triști când au același numitor. Adică îl amplificăm cu 5. Așa. Fracția s-o amplificăm cu 5. Pe 5. Face 15 supra 5 minus 2 pe 5. Egal 13 pe 5. Egal cu 13 pe 5. Corect. Deci, în situațiile acestea în care n-ai același numitor, trebuie să aduci fracția asta, în 3 cu ăsta, cum a fost 3 pe 1, la una echivalentă. Și mulți și numărătorul și numitorul cu 5, obținem 5 pe 5. Da. 15 pe 5. Sau același numitor și facem operația. Dar asta e pentru început. Da. Da? Că în momentul în care ne obișnim foarte bine cu lucru, nu mai stăm pe gânduri să pierdem mult timp. Da. Să zicem așa. Noi știm că 3 pe 1 ori 5 și 10. Deci e 3 pe 1 minus 2 pe 5 și deodată amplificăm aici cu 5. Ca sau și cum facem direct 3 minus 2 supra 5 și zicem egal cu 5, 3 pe 5. Și face odată 5 ori 3, 15. Da. Punem mai numitorul comun 5, adică ăsta care e comun și colo și colo. Și atunci zicem 5 ori 3, 15 minus 2 și iată că face 13 pe 5. Încă o dată, ce am făcut Ștefania, ca să înțelegem? Aici am pierdut niște timp ca să explicăm. Da. Că fracția asta m-a dus-o în echivalenta sa, fracție echivalentă, prin amplificarea numărătorului și numitorului, să aibă același numitor, că atunci putem face operația. Dar când suntem așa, deodată am imaginat că e 1, am amplificat cu 5, 5 ori 3, 15, am pus un singur numitor, adică suntem în operația asta. Deci, am pășit pe asta intermediară să mărim ritmul, da? Și zicem 5, 5 ori 3, 15 minus 2, 13 pe 5. Da? Se, o să fie teribil de folositor, nu? Toată chestia asta, să zicem. Mergem mai departe, Darius? 1 minus 1 supra 4 și este egal cu 3 supra 4. B, 1 minus 1 pe... 1 minus 1 pe 4. A, așa. Adică amplificăm aici cu 4, când numitorul se supra. 4 pe 4 minus 1 pe 4 și egal 3. Deci 4 pe 4, așa cum spui, minus 1 pe 4, și egal cu 4 minus 1, punem numitorul 4 și 4 minus 1, 3 pe 4. Da? E 3 pe 4. Atenție, acum, eu puteam să scriu și așa. 1 minus 1 pe 4, am fi cu 4 repede, și egal cu 4 minus 1 pe 4 și egal cu 3 pe 4. Adică pășeam momentul acela când l-am transformat pe asta în echivalentă, nu știu ce, și deodată atâta, pur și simplu atâta redactăm și tot atât de bine. Da. Altul? Ce? Ceu. Ăsta trebuie să scoatem din fracție. Întregi din fracție, da? Da, scoaterea întregilor din fracție. Nu știu, în 2 și 1 pe 2. Nu știu exact cum se citește. 2 întregi. Da, așa, 2 întregi și o doime. Da, 1 pe 2. Scrieți. Minus. O pic. 2 întregi și o doime. Mai departe. Minus. Minus. 1 întreg și 1 pe 3. Și 1 pe 3. Și atât, e gata. Ștefania, pentru tine, că sunt lucruri noi, pentru tine și pentru prietenii noștri, 2 întregi
și o doime. Scrie și tu, Darius, chestia asta, 2 între 8 doime, o deoparte. Înțeleg că este 2 întregi, cum ar fost aici 3, 2 întregi plus o doime. 2 întregi plus o doime. Deci, 2, ăsta, 2 întregi plus ce mai urmează, fracție care urmează. 2 întregi și o doime. Și aici acum facem direct 2 ori 2 plus 1. Păi nu, dar este același lucru ca și înainte, nu? Da. Ar putea să zici că numitorul 1 și amplificăm acolo, da? Da. Deci dar 2 ori... Așa, amplificăm pe 2 sau simplificăm. Corect, dar vreau să lămurim pe toți prietenii noștri. De ce s-a ajuns acolo? Cum de s-a ajuns acolo? Deci e 2, aici este numitorul 1, cum am făcut mai înainte. Și acum, ca să o aduc pe asta în fracție echivalentă, să fie numitorul 2, trebuie să amplific cu 2. Da. Adică nu, țin cu 2. Și numărătorul și numitorul. Da. Și face 4 pe 2 plus 1 pe 2 și iată suntem în situația că au aceeași numitor 2 și face 4 și cu 1, 5 pe 2. 5 pe 2. Foarte bine. Acum, în loc să mergem, să pierdem atâta timp... Mergem direct. 2 ori 2, 4 plus 1, 5. Și asta este egal... Deci 2 întregi și o doime se transformă deodată... În 5 pe 2. Ajung la 5 pe 2 în felul ăsta. Ăsta ori ăsta adunat cu ăsta. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. Da. Păi așa s-a întâmplat. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. Dar ce să mai scriu așa să pierd timpul? Știi? Și deodată, asta să ziceți, introducem întregul în fracție. Da. Întregul, în introducem fracție. În fracție. Dar se ascunde adunarea întregului. Știu, da. Că e foarte simplu. Deci 2 ori 2, 4 și cu 1, 5 pe 2. Minus 3 pe 4, că i-am făcut deja... A, așa. Deci îl continuăm la egășițiu, ne ducem la egășițiu dinainte și zicem 5 pe 2 minus 4 pe 3 și... Deci în 4 pe 3, cum știu? Fiindcă la... 1 ori 3, 3 și cu 1, 4. 4 pe 3. Deci 4 pe 3. Da? Încă o dată. Cum am făcut aici 2 ori 2, 4 și cu 1, 5 pe numitorul 2, așa să zicem acum 1 ori 3, 3 și cu 1, 4. Deci mulțim întregul din fracție cu numitorul și adunăm cu numărătorul. Dar logica faptelor este asta. E vorba de 2 întregi și o doime și am adus la același numitor. Da. Deci, nu, vreau să insist aici, Darius. Nu cuiva eu vin în minte, facem așa. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. Nu trebuie să ne ținem mecanic. Noi trebuie să înțelegem de unde vine treaba asta. Deci e vorba de întregii din față, la care am adăugat 1 pe 2. Am adus la același numitor. Și finalul este, văzând că am făcut 2 ori 2 și cu 1, 5 pe 2. Ca să nu mai pierdem timpul să scrim așa. Ei, dar aici mare problemă avem. Una are numitorul 2 și altul numitorul 3. Cine facem aici? Ia să spun cu 3 și 1 cu 2. Cine dă? Ce-și mechere? Păi lasă-mă să înțeleg și eu, mă. Păi nu înțeleg. El vede că numărul care la care s-ar împărți exact și numitorul și ăsta și celălalt, ambii numitori, 6 ar fi. Da. 6 se împarte și la 2 și la 3. Da. Și acum amplificăm aici cu 3, ca urmare a împărțirii 6 la 2, și face cu 3. Și asta 6 împărțit la 3 merge de câte ori? De 2 ori. Așa. Și este egal acum cu 7. Fracția asta face 3 ori 5, 15, pe cât, Ștefania? 15 pe 6, foarte bine, am amplificat-o, minus, e este echivalent cu cea dinainte, tot 5 pe 2, da? Aceasta 15 pe 6. E aceeași că am mulțit și numărătorul și numitorul. Ea nu a fost afectată ca valoare. Din coace cât ar să facă, te rog? 8 pe 6. Pe 6, sigur că da. Și acum? Și acum avem un fac... În același numitor, punem numitorul comun, punem 6 și sus, exact operația de acolo. 15 minus 8. 15 minus 8 și ne face în final 7 pe 6. 7 pe 6. Este ireductibil asta, 7 pe 6? Da. E nesimplificabilă. Gata, așa la îngheață. E nesimplificabil și nu mai avem ce face.
Deci ce facem noi acum se cheamă operații cu fracții, da? Operații cu fracții. Deci, dragilor, ca să putem face adunarea, și adunare mi-ai pus pe aici, nu? Adunare. Ca să putem, și adunare și scădere. Nu mai e importantă. Tehnica este adunare, scădere, poate. Scădere. Ca să înțelegem bine, putem face operația numai după ce au același numitor. La adunare și la scădere este esențial să aibă același numitor. Și cum noi știm să aducem o fracție dintr-o formă care o găsim într-una echivalentă prin amplificarea numărătorului cu numitorul, înseamnă că aici, neavând același numitor, ne interesăm cam care ar fi cel mai mic număr. Atenție, cel mai mic număr la care să se împartă 3. Și 2 și 3. 3. Și 2 și 3. 6. Dar și 12 ar fi. Da, dar 12 e mai mare. Deci nu e cel mai mic. Deci noi le căutăm pe cel sau mai mic număr. Sau 18, 24. Da, da? Deci sunt alte numere, dar mai mari. Însă noi căutăm pe cel mai mic număr, care e deștept, și în stare să se împartă și la unul și la celălalt. Adică eu. Adică cel mai mic număr, nu? Care are calitatea asta, da? 6 are calitatea asta. Se împarte și la 2 și la 3, da? Foarte bine. Bun. Acum continuăm cu un alt exercițiu. De. Un întreg și 1 pe 5 minus un întreg. Deci un întreg. Un întreg și o cincime minus un întreg. Da. Știi cineva să spună răspunsul? Eu. Îl facem cum am făcut și la primul. Nu, deodată răspunsul. Știi cine spune da. Răspunsul? Nu, răspunsul deodată fără să faci calcul. Uite, ce înseamnă un întreg și o cincime? Un întreg plus o cincime. Și minus 1. 1 minus 1 fac 0. Și rămâne 1 pe 5. Că dacă eu un întreg și o cincime, da, din întregul ăsta am scăzut întregul de aici și nu mai rămas nimic. 1 minus 1 fac 0 și rămâne 1 cincime. Hai să facem pe drumul celălalt, să vedem dacă ar veni o cincime. Deci, iau din nou un întreg și o cincime minus 1 este egal cu, introduc întregul în fracție. 5, 6 pe 5. 1 ori 5, 5 și 1, 6 pe 5. Minus 1 pe 1. Minus 1 pe 1, corect. 1 pe 1. Și amplificăm cu 5. Amplificăm pe asta cu 5. 6 pe 5 minus 5 pe 5. 5. Egal cu 1 pe 5. Și face 1 pe 5. Dar uite cât de mult am lucrat. Când, de fapt, dacă am avut ochiul format, imediat am văzut cât face. Mm-hmm. Mai pune o negreșită acum. Cât face 3 întregi și 2 cincimi? 3 întregi și 2 cincimi. Minus 2. 2 pe 5. Cât? 2 pe 5. Fiindcă scădem pe 3 cu de rămâne 1. 2 pe 5 minus 1 pe 1. Și 2 pe 5. Păi, 3 minus 2 zic că face 1. Da, da. Și atunci face 1 plus 2 cincimi. Că din 3 scăzut pe 2 face 7, 1. 7 pe 5. Și acum, cum ai spus, aducem la același numitor și face 7. Cât aici? Egal mai departe cu... 7 pe 5. De ce 7? Că aici e 1 pe 1, amplificăm cu 5, 5 pe și cu 2, 7 pe numitorul comun 5. 7 pe 5 este perfect. Un alt exemplu să vă mai dau. Cât face, să spunem, 3 pe 2 da, 3 pe 2 minus 5 pe minus 5 pe 6. Simplu, am zis cu 3 și 3. Dar de ce cu 3, mă? Că între 2 și 6, numărul care se împarte exact și la 2 și la 6 este 6. Și acum 6 împărțit la 2, amplificăm asta cu 3, nu? La asta ai zis. Și atunci egal cu... Și egal cu 9 pe 6. 9 pe 6 minus 5 pe 6. Și mi-a dat 4 pe 6. 4 pe 6. Și asta nu putem lăsa așa.
simplifică prin 2. Că este reductibilă și numărător și numitor se împarte prin 2. Dar nu ne plac fracțiile de care? Reductibile. Reductibile nu ne plac. Da. Ireductibile ne plac foarte tare. Le iubim. Și le iubim foarte tare. Deci 2 pe 3. Răspunsul este 2 pe 3. Și mergem mai departe. Dăm tu. E. 3 întregi. Da. Și 2... Da, și 2 pe 3. Și 2 pe 3. Minus 2. Minus 2. Ha. Deodată facem. Da. Am făcut. Nu-i 2, 3. Cât faci? 3 scăzut 2 face 1. E egal cu 7. 1 plus 2 pe 3. Și face... Amplificăm cu 3. 3 ori 1, 3 și cu 2. 2. 3 și cu 2, 5. Nu? 5 pe 3. E răspunsul corect? Erați corect? Foarte aproape. Da, foarte da. Aproape. Aici au fost două treimi și dincolo au fost două cincimi. Da. Dacă ar fi fost așa... Același dar... lucru lăsați. Da. Altul? F. Da, e. F. 2 întregi și 1 pe 5. Da. Minus 1 întreg și 1 pe 4. Ștefania mă conduce. O lăsăm pe Ștefania, tu nu mai vorbești, da? Păi... avem... Introducem 2 întregi în fracții. Da, adică 5 ori 2, 10, 10 și 1, 10. 11. 11. Da? 11 pe 5. 11 pe 5 minus, da. 4 ori 1, 4 și 1, 5. 5 pe 4. 5 pe 4. Și e cam mai departe, Ștefania. Acum, căutăm cel mai mic număr care se împartă și la 5 și la 4. Da. Și... și la 5 și la 4, cred că e 20. 20, da. Da? 20 sau 40. Deci, așa punem o acoladă, cu 20. Și acum, 20 împărțit la 5 cu 4. Și 20 împărțit la 4 cu 5. Și este egal cu numitorul comun, o singură dată 20. Da, și este 44. 4 minus 5 ori 5. 5 25. Și este egal mai departe. Egal cu, mai departe cu 14. 5 din 14, sau 14 minus 5, 9, nu? Da. Și 3 minus 2, 1. 19 pe 20. 19 pe 20. Următorul. Geda. Da. 3 întregi și 1 pe 14. Așa, minus 2 întregi și 1 pe 7. Vorbești tu? Eu? Da. Și este egal 3 ori 14. Pe mulțirea repede. Da. Egal 44. 42. A, 42. 3 ori 4, 12, 2 și 1. 3 ori 1, 3 și 1, 4, 42 și 1, 43. 43 supra 14. Ștefania, să înțelegi de unde vine? Deci 3 ori 14, care fac 42, cu 1, 43. 43 pe 14. Minus? Minus 15 pe 7. 2 ori 7, 14. Și 1, 15 pe 7. Este egal cu? L-am făcut a doua cu 2. Numitorul comun este 14, că se împarte și la 14 și la 7. La 14, ca și mama, ca cu 1, eu. Nu se mai amplifică și decoace cu 2. Și va fi pune în numitorul comun 30. 14. Știu, numai da. 43 minus 30. Uite, spune o singură dată ca să mai punem diferit. Okay. Da? 43 minus 2 ori 15, 30. Și face... și egal cu 13. 13 pe 14. Este ireductibilă? Da. Da. 13 pe 14, 13 e număr prim, nu mai are niciun divizor. Plus de asta că sunt consecutive. Și, și în afară de asta, sigur, consecutive sunt și atunci nu este ireductibilă. Mergem mai departe, următorul. Dar faci în M.
Da? Hash. Hash. Da. 4 în 3. Și? 1 pe 15. Da. Minus 2 în 3. Și 1 pe 10. 1 pe 10. Este egal cu Ștefania. Mă? 4 în 15. Da. Pe 60. 61. 61 pe 15, corect. 2 ori 10, 20, 1, 21. Perfect. 21 pe 10. Da, și este egal cu numitorul comun, adică comun. Numărul la care se sunt cel mai mic la care se parte și 15 și 10. 30. E 30. Da. De ce? Nu 5, nu divizor căutăm, ci găsim numărul care să se împarte mai mare decât 15 și decât 10. El ăla să se împarte și la 15 și la 10. Cel mai mic multiplu. Noi am vorbit de divizori și de multipli. Noi căutăm multiplu. Deci 30 îi deștept, că se împarte și la 15 și la 10. La 15 merge de câte ori aici amplificăm? De 2 ori. Da? Că 30 împărțit la 15 de 2 ori. Și 30 împărțit la 10? 30 împărțit la 10. De 3 ori. Da? Și va fi egal numitorul comun, îl pun 30. 112. Și vine de 2 ori 61. 112. Hai să vedem și noi. 2 ori 1, 2, Ștefania. 6 ori 12. 122 minus. 3 ori 1, 3. 3 ori 2, 6. Cine este, da? Obținem. Și 12 fără 3. Așa, face 9. 10, 11, 11 fără minus 6. 6 4, 5. 5. 5. Da. Că 5 și 6 fac 11, da? Deci este vorba de 59 pe 30. Ia să vedem dacă 59 pe 30 este reductibilă sau nu. Ireductibile sau nu. Mai întâi ne întrebăm 30 la 5 s-ar împărți. La 2. 30 se împarte la 2, nu? La 3. La 5. Și dacă ăștia 2, 3 și 5 sunt și sus. Sus nu. La 2 nu se poate pentru că e 9. Când se împarte la 2? Când ultima cifră este 2, 4, 6, 8, da? Da. 0, 2, 4, 6, 8. Deci, la 2 nu vrea ăla stă de sus. La 3 nu vrea. Că 5 cu 9, 5 cu 9 face că 5 cu 9, 14. Trebuia să fie un număr care se împarte exact la cât? La 3. Dacă ar fi dat 12, s-ar fi împărțit la 3. Cu adică încă o dată, ăsta de jos ar vrea la 2, la 3 și la 5. Ăla de sus nu vrea nici la 2, nici la 3, nici la 5. Noi căutăm, vedem divizor comun, adică vrem să vedem același lucru și sus și jos când simplificăm. Nu? Trebuie să vedem același divizor. În concluzie, trebuie să vrea și el de sus la 2. Dacă el de sus nu vrea, ne pare rău. La 3 nu vrea ăla de sus, la 5 nu vrea ăla de jos, dacă nu-i... La 10 nici atâta. Păi dacă nu-i la 2 și la 5... Dar nu nici la 10. Nici nu are cum să fie la 10. În concluzie, 59 pe 30 este ireductibilă, nesimplificabilă, da? Și acum mergem mai departe. Începem să înțelegem bine lucrurile acestea, mă bucur foarte tare. Acum, dacă învățăm astea, nu mai avem, toată viața nu mai avem greutăți. Iar dacă nu, părțiți, am povestit ce am făcut la un examen, la bacalaureat, tata mă știe, de când știi că a fost tata elevar meu? Tata? Da. Când am fost dumneavoastră. Nu, tata, a fost elevar meu. Deci 1 pe 2 plus 1 pe 2. De atunci ne și cunoaștem. Da, da, da. Făcea pregătit la matematică. Deci 1 pe 2 plus 1 pe 2. Eram la bacalaureat. Și le-am dat așa. Deci la bacalaureat. Asta înseamnă, vă dați seama, terminase liceul. Și le-am spus să adune 1 pe 2 și 1 pe 2. Și mi-au spus că face 1 și cu 1 fac 2
Și 2 cu 2 fac 4. 5, da, da? Nu, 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 nu. La bacalaureat, asta... A, deci atâta n-am fost de parcă. Nu, nu. El a fost doar o perioadă, un an. Știu, fiindcă a fost la... Plecatorul la seminar. Da. Deci 2 pe 4 și asta simplifică prin 2 și face 1 pe 2. Și cum? Aduni o jumătate din mărci cu o jumătate și dă tot o jumătate? Deci, dacă vă dați acest film, cei care au făcut chestia asta, face 2 pe 2. Deci 2 pe 2 face corect. Deci așa ceva, 2 pe 2 și face 1. Cu o jumătate din mărci, cu o jumătate din măr, o jumătate din pâine și cu o jumătate din pâine face o pâine întreagă. Nu face tot o jumătate. Și eu știți ce făceam? Le făceam așa. Mulțumesc frumos, liber, îi picam. 8 am picat, în serie. Că toți din sală, care a fost acolo, nu își dădeau seama. Făceau toți aceeași greșeală. Iată că dacă n-am învățat la timp chestia asta, s-au trezit că au terminat liceul și nu știau că atunci când au același numitor, nici măcar nu înțelegeau că o doime și cu o doime fac un întreg. Puteam spune unul și închidea gura. Nu mai aveam ce. Și tot întreabă. Poftim la tablă tu? Liber. Și am picat 8. Am picat la creat 8 în serie, unul după altul. Și tot spunea, zice, are ursul o întrebare, deși te termină. Ăștia întrebau, afară, ce treabă, mă, ce întreabă? Păi 1 pe 2 plus 1 pe 2. Și voi că-ți spuneți că face? 2 pe 4. Da. Dacă îi explica unui bebeluș, sigur. Da, vedeți? Asta v-am insistat. Am insistat să vă spun chestia asta, că dacă nu se învață lucruri la timp, corect, clar, așa, și greșeala persistă, se duce, tot se duce, și vă dați seama, de-a lungul perioadei de liceu, din clasa 5-a, iată acum, și până într-a 12-a, greșeala s-a păstrat în mintea lor, și așa au mers încât tot ce au făcut a fost mai fals. Ei n-au reținut, copiau de pe tablă, desemnau de pe tablă și nu înțelegeau nimic. De fapt, asta era. De aceea, insist acum să vă spun că de modul care vă străduiți acum depinde toată perioada care vă veți face la liceu și veți înțelege ce se întâmplă la clasă. Că... Domn profesor? Da. Am stat. A, da. Tata, cum se descurca la matematică? Era bun, vars, rău, plecât. Băi, dar tu-ți dai seama, se registrează acum, mă pui să vorbesc așa ceva. Mă pune părintele la rugăciuni, pe urmă. Băi, nu pot să vorbesc așa ceva, mă. Dar tu... Îți dai seama ce întrebare mi-ai pus. M-ai pus în cea mai grea întrebare că mi-ai pus-o vreodată. Da. Bun, măi. Dar... Vrei tu să te duci să zici, tată, ți-am aflat eu, mi-a zis profesorul așa, nu știu ce, nu știu. Oricum, până vine iar nu mă întâlnesc eu, deci... Da. Bine. Nu prea am petrecut mult. Așa. Din păcat. Din păcat. Eu sunt cu școala aici, asta în domnul Silic, vacanță mare stăm. Mai da, mult, da. Hai să vedem mai departe. I. 5. 5. Minus. 4 între și 1 pe 3. 4 între și 1 pe 3. Egal. Am putea face scăderea, dar... Da, putea face scăderea. Hai să mergem pe scurtătura pe care o știm noi. Și adică din 5 scădem pe 4, din 5 în 3 scăzi pe 4 și rămâne 1, un întreg și o treime. Am face, nu? 1, 3, 3 și 1, 4 pe 3. Dar hai să o luăm și pe partea cealaltă. Adică, zicem de o parte, 5 minus 4 întregi și o treime. Ștefania, vorbești, da? E calcul. 5 pe 1 5 pe 1 minus 4 ori 4 ori 3, 12 și 1, 13 da, supra 3 supra 3 și
ca să avem același comun. Numitor, asta numitor. Zis, da? Da? Numitor se cheamă, da? Numitor comun. 3. 3 este numitorul comun. 3 împărți la una, amplificăm asta cu 3. Și cealaltă cu nimic, 1. Pune numitorul comun 3, da? 15 minus 13 și este egal cu 12 pe 3. Nu, cu 2. Da, 2. 2 pe 3. Și este același. Nu, nu mi-a dat 2 pe 3. Ce am făcut? Cum? Cred că nu poți. Da, unor 3, 3 și 4, 3, 12 și cu 1, 13. Și curioasă. Am greșit aici. Să știu repede să nu vadă nimic. Nu, e o greșeală acolo. Am strecurat o greșeală că e scăzător. Adică e și minus o treime. Deci nu, trebuie făcut așa. Bine că am făcut. Bine că am șters-o. Deci este minus 4 și minus o treime. Deci corect este așa. 5 minus 4 întregi și o treime înseamnă 5 minus 4 și minus în continuare o treime. Da? 5 minus 4 și minus în continuare o treime. Da? Și acum 5 minus 4 cât facea? Cât o fac? 5 minus 4 face 1. Face 1 minus o treime. Și amplific aici cu 3. Și face 3 minus 1 pe 3 și faci 3 minus 1, 2 pe 3. Iată că am ajuns la același rezultat. Păi, neatent? Neatent ce pot să zic? Am scris o trăsnaie. Deci, atenție, minus 4 în 3 și o treime înseamnă minus 4 și minus o treime. Nu plus o treime. Că data trecută așa am scris. Mai tăiești și voi acolo, prostioara care am scris-o. Aceea. Așa trebuia gândit. 5 minus 4 și minus o treime, da? Bun. Bine. Altă. A. 15. Ghiciți numărul 15. Punctul A. Tot la pagina aceea. Care e pagina? 98. 98. Asta e ușor. Ia să vedem. 7 pe 12, minus 1 pe 12, plus 5 pe 12. 7 pe 12, minus 1 pe 12 și minus 5 pe 12. Adică aici e același numitor, deci e ca 12, plus 12 și vine 7, minus 1, minus 5, 7, minus 1, minus 5 și face 1 pe 12. Da. Uite și tot la fel. Da. Tot la fel. Zim. 15 pe 2. 15 supra 2. Minus 3 pe 2. Minus 3 pe 2. Minus 11 pe 2. 11 pe? 2. 2. Egal cu Ștefania. Pe ce spre același numitor. Da, 2. Și 15 minus 3, 12. 12 minus 11, egal cu 1 pe 2. Deci face 1 pe 2. Corect. Apoi, ce? 2 întregi și 1 pe 3. 2 întregi și 1 pe 3. Minus 1 pe 2. 1 pe 2. Minus 1 pe 3. 1 pe 3. Te rog pe tine. Scoatem fracția. Nu. Am dat cum se cheamă. Introducem așa, întreg în fracție. Introducem întreg în fracție și ne dă 2 ori 3, 6 și 1, 7 pe 3, de 7 supra 3, minus 1 pe 2, minus 1 pe 3. Deci nu numai 2, pot să fie 9, 7, 19 de fracții, nu are importanță. Acum ne uităm, cine ar fi numărul 6. La care să se împarte exact amândouă? 6. 6. Da? Aici amplificăm cu cât? Cu 2, că 6 împărți la 3, 2. 6 împărțit la 2, 3. Și 6 împărțit la 3, iarăși 2. Și egal cu un singur numitor. 9 pe 6. 6. Și Ștefania, hai să lucrăm. 2 ori 7. 2 ori 7, 14.
Da. Minus 3 ori 1, 3. Da. Minus 3 ori 1, 2. Și egal cu? Egal cu 11. Așa, minus 2. Minus 2, 9 pe 6, care este reductibilă, se împarte prin 3. Da? Atunci este 7. Face cât? 3 pe 2. 9 părțat 3, 3 și 6 părțat 3, 2. ABC de... Patru întregi și unu pe șase. Minus 1 întregi și 1 pe 3. 1 întregi și 1 pe 3. Minus 1 întregi și 1 pe 2. 1 pe 2. Și egal cu? Și egal simplu. Zic cum face ca să 4 ori 6. Cont, 24 și 1. 25 pe 6. 6, da. Minus. 4 pe 3. 1 ori 3 și 1 ori 4 pe 3. Minus 3 pe 2. 1 ori 2, 2 și 1, 3 pe 2. Egal cu, amplificăm pe 2 așa. Deci numitorul comun este 6. 6. La de prima cu pe ultima și pe a doua cu 2 și pe a treia cu 3. Deci pe asta cu 2 și pe cealaltă cu 3. Și iată ce obținem. Ștefan, iată, rog să vorbești. 25, adică 6. Punem numitorul comun 6. 6, 25, minus 8, minus 9. 9. Și este egal cu? Și este egal cu 25 minus 9, minus 18. 8 întâi, nu? Hai să zic, 25 minus 8. 25 minus 8. Face 17 minus 9, 8 pe 6. 8 pe 6. Așa e. 8 pe 6 și 8 pe 6 simplificăm prin 2, nu? Se vede că și 8 și 6 se împarte la 2. Și face 4 supra 3. Acesta este rezultatul. A, B, C, D. E. E. 5 întregi și 1 pe 12. 5 întregi și 1 pe 12. Minus 2 întregi și 1 pe 3. Da. Așa, minus 1 întregi și 1 pe 4. Da. Și egal cu? Ștefania? 5 ori 12. 60. Că 5 ori 10 face 50, 5 ori 2, 10, și cu 10 acelalt, 61, 61, nu? Deci vine 61 pe 12, minus. 3 ori 2, 6, și cu 1, 7, 7 pe 3. Da. Minus. 4 ori 1, 4, și cu 1, 5, 5 pe 4. Da, și este egal. Este egal. Numitorul comun este 12. Perfect. Și la a doua simplificăm. Amplificăm. Amplificăm cu 4. Așa că 12 împărțit la 3 face 4. Și dincolo? Și dincolo cu 3. Corect. Și va fi egal cu un singur numitor, o fracție care are singur 12. 61 minus 7 ori 4, 28. Corect. Minus 15. Așa. Și este egal cu? Și este egal cu 61 minus 28. 11 minus 8. 2. 3. Că din 10 dacă scazi 8, face 2. Dar din 11, 3. Și atunci 5 minus 2, 3. Da. 33 minus 15. 15 supra 12. Și este egal cu, facem și operația următoare. 13 fără 5, atunci o să ne rămână 8. Nu, e 33.
33 minus 15, nu? Da. Din 30, dacă 3. Din 30 ar fi... 3 spre 12. Cât? 3 spre 12. Cum să fii 3, mă? Din 30, dacă scădem pe 15, din 30, dacă scădem pe 15, face 15, și cu 3 deasupra, care e rămas pe așa, 15 cu 3, 18. 18. Atenție multă, dar sunt greșeli la care nu trebuie să... nu trebuie să mai apară. Altfel, 5 din 13 face 8, 1 din 2, 1. 18 pe 12. Este fracția asta reductibilă? Da. Prin cât? Prin 2. Prin 2, de acord. Și 8 pe 6. Și face, deci 8. Și 18 părți la 2 cât face? 8. Cum, 18 părți la 2? 9, mă, dar ia să mă. Mă, nu poate să-ți greșești așa. 9 pe? 9 pe 6. 9 pe 6. Asta mai este reductibilă? 9 pe 6? Da. Prin cât? 2. Nu cred că prin 2. Ah, nu, așa se prinde 3. 3, că se împarte și la 1 și la 1. Prin 3 și cât vine? 3 nu. Pe 2. 3 pe 2. Abia aici. Totul, dar 18 pe 12 putea să face deodată prin 6. Că 18 se împarte la 6, merge de 3 ori și 12 ia la 6 de 2 ori. Deci, cum am făcut-o pe bucățele 2 și 3, odată prin 2 și pe 3, puteam să o facem deodată prin 6. Da? Bun, altă... E. 4 întregi și 1 pe 15. 4 întregi și 1 pe 15. Așa, minus 2 întregi și 1 pe 5. 1 pe 5. Minus 1 întregi și 1 pe 3. Da, este egal cu? Egal cu. Pe 15. Deci, da, 61. 61, cât? 4 ori 15 da. 61 pe 15. Minus 11 pe 5. Minus 11 pe 5. Pe minus, minus cât? 5 pe 3. Minus 3 4 pe 3. 4 pe 3, da. 4 pe 3, da. Pe 5 pe 3. Deci 2 ori 5, 10 și 1, 11, ați zis, vine pe 5 și 1 ori 3, 3 și 1, 4 pe 3. Ștefania, care e numărul la care se împarte exact toți numitorii? 15. 15, sigur că da. Și pe primul cu nimic, pe al doilea cu... Al doilea cu 3. Da. Și pe ăsta? Cu 5. Și va face egal mai departe cu un singur numitor 15 și te rog să spui... 15 minus 20 spre 15. De ce 33? 61. Păi da, nu mai dar mai pus. Era 23 minus 5. Deci 61 minus 33 și minus 20. Ce calcul? Hai să faceți calcul acolo. Că aștept eu tabla. Vreau final. Faceți individual scăderile acelea. Așa? 8 final. Da. 61 minus 33, 28. 28 minus 20. Eu astăzi zic așa. 61 minus datoria. 33 cu 20 minus 53. Da, așa am făcut și eu. Deci 33 cu 20, că am 2 sunt da. Datorii. Da. Deci, decât să scazi, o dată și încă o dată, scazi o singură dată. Adun datoria, că este și minus datoria. Datorii. Și scazi din ce aveam în buzunar. Am avut în buzunar 61, am scăzut pe 53 și 3 din 11 face 8 și 8 pe 15 este răspunsul. 8 pe 15 vă dați și vouă, da? Da. Și în final ne luăm 8 cu 8. Asta se mai simplifică? Nu. Nu? Este ireductibilă, sigur că da. S-aș fi putut pentru 3 dacă ar fi fost 9, dar cum nu este... Sigur că da, nu? Căutăm să fie același divizor. Da. Deci când zicem simplificăm, ne gândim să avem același divizor. G. Alt. G. 7 întregi 1
18 minus 7 în 3 și 1 pe 18 minus 1 în 3 și 1 pe 6, da. Minus 2 în 3 și 1 pe 9, da. Egal cu 8. Egal cu 136 pe 18. 136. De unde se luați 836? Dar nu 100. Nu 800. 100? 100? 136? Da, nu. 126 cumva? Mie mi-a dat 126 și pune 127. 7 ori 8, 56. 5, 7 ori 7, 5, 12. 126 și pune 127. 127 supra 18. Minus... 6 ori 6. 7 pe 6, da. Minus 9 ori 2, 18 și cu 1, 19, 19 pe 9. Da, și egal cu? Și 18. Da, se împarte la, da. Și la 6 și la 9, da? Plus de asta, că nu mi-aș fost venit să fac atâta, ori 15 ori. Bine. Atât, da. Ai avut baftă, cum să zice, dar va veni și timpul când trebuie să vedem ce facem. Deci aici, prin cu cât facem? Cu 3, am dedicat? Da, aici cu 2, nu? Și facem un singur numitor. 18. Da. 127. Deci 127 minus 21 și minus 2, 9, 18. 2 ori 1, 2 și 1, 3. 38 și egal cu... Egal cu. Faceți individual, să vedem cât vă dă fiecare dintre voi. Aștept răspunsul. Mai fă o dată. Mai multe grijă. Da. Stefania nu-i de acord. Ea încă calculează, înseamnă că nu a ajuns la răspunsul ăsta. Are un alt răspuns. Vezi și tu, mai vezi și tu, că și încă îți trec ori greșelile. Ia să vedem. Ștefania zice 68. Tu nu ești de acord, nu? Pe 18.
Hai să vedem. Nu știu sigur. Iată, din 127 am scăzut 21 și pe urmă 38. Eu am zis că scădem deodată 59. E bine că 21 și cu 38 fac 59. Și 9 din 17 face 8. Așa este. Iar 5 din 11, 6. 68. Unde greșești, Darius? Am făcut 26, fiindcă l-am scăzut pe 21. Păi și cât face? Din 100, 127 minus 21. Da, 106. Face 106. Minus 59. 9 din 69. 38. 38, da, minus 38. 9 din 16. 38. 38, da. Așa, 8 din 16. Cât bine? 8. 8, da. Da, 8 din 16, 8. Rămas 9, 3 din 9, 6. Tu zici, 70, 60, păi nu ai voie. Sunt lucruri, atenție, Darius, păi sunt lucruri care te sancționează foarte dur. Deci nu ai voie să te acord greșelile așa. Deci, degeaba știm tehnica de introdus în fracții, nu știu ce, acolo, toată chestia, dacă la lucruri elementare greșim. Deci totul se prăbușește. 68 pe 18, și aici simplificăm prin cât? 2 ar merge foarte sigur. Da. Că ultima cifră e 4. Ah. Da? Prin 2. Și ar face cât, Ștefania, te rog? Păi, 2 ori 2 în 6. A, 2 în 6. De... Adică, simplificăm, împărțim. Da. Nu mulțim. Deci 2 în 6 merge de 3 ori. 2 în 8. 8 de 2 ori. De 4 ori. 4 ori. 2 în 18. De 9 ori. 9 ori, da? 9 ori de 18. Da. Ia să vedem, 34. 34 ar vrea prin 2. Dar nu vrea prin 3. Nu. Nu, dacă vrea prin 3, ar trebui și ăsta de sus, vrea tot prin 3. Dar 3 cu 4 fac 7. Și 37 nu se împarte la 3. În concluzie, numărul ăsta nu se împarte la cât? Nu se împarte. Da. Nu mai are niciun divizor. Este ireductibilă. Ireductibilă fracția asta, da? Mergem mai departe. H. 5 întregi 1 pe 20 minus